Am dat record? Da, am dat record. Bun. Azi o să discutăm despre o chestie foarte, foarte simplă, dar care este foarte utilă. O să plecăm de la problema asta care a tot început să apară, faptul că niște băiețași șmecheri fac părți audio cu vocea altor persoane și bucăți de video cu AI cu fața altor persoane. Le mai și combină și atunci iese practic un video în care o persoană pe care o cunoști poate să facă anumite chestii și să aibă și vocea persoanei respective. Și atunci nu prea știi dacă e real sau nu. Poți să-ți dai seama în funcție de cât de bine e făcut video, dar în general devine din ce în ce mai accurate, în așa fel încât cam greu îți dai seama. În contextul ăsta, când primești un apel telefonic de la o persoană dragă care are nevoie urgentă de ajutorul tău, primul impuls e să ajuți persoana respectivă pentru că e groasă treaba. Sau dacă primești un video, un apel telefonic, acum se poate și prin apel telefonic, gen prin apel video, te sună și vezi persoana respectivă că are probleme sau are nevoie de ajutorul tău, tinzi să o crezi. N-ar trebui să mai fie cazul, pentru că acum, băieții, poate să te sune să-ți bagi în față un video cu o persoană din, nu știu, cadrul familiei tale sau o persoană foarte cunoscută, să-ți rulezi un video cu persoana respectivă și tu crezi că e real. Sau pot ei să vorbească direct cu tine și să aibă vocea persoanei respective. Nu știu, gândește că te sună dintr-o dată soția, foarte panicată, că s-a întâmplat ceva cu ea și evident că instinctul este să te duci să ajuți să rezolvi problema sau să vezi ce s-a întâmplat. Acum ar trebui să adăugăm un player în plus la treaba asta și să verificăm dacă cine mă sună este chiar persoana care cred eu că este sau dacă văd video respectiv, este chiar persoana aia. Și așa am ajuns la ideea de safe word. Adică, în momentul în care ești într-o conversație cu cineva, te sună cineva, cunoscut, prieten, coleg de la muncă și îți cere ceva, să validezi că persoana respectivă chiar este ea. Și se aplică în cele trei cazuri. Că te sună la telefon și are doar vocea ei, că te sună cu video call sau îți trimite un video. Deși cam dubios să primești un video cu o persoană și să fie în pericol. Dar zicem că nu e doar chestia asta cu pericolul. Poate să-ți trimite un video doar că are nevoie de ajutor tău să-ți ceară ceva sau când ai timp te rog fă asta. Sau pur și simplu te sună live. Nu știu, zicem un FaceTime în care vezi persoana în față, am nevoie de tine. Bun. Și am pregătit un scenariu aici și arată ceva de genul ăsta. Băiețașul, sau mai mulți, o să facă două chestii. O să cloneze vocii, o să cloneze video. Cum fac ei asta? Prin intermediul lor de AI care tot a apărut și acum o parte din noi le folosesc că e fun și creăm videouri amuzante și râdem la ele pe Instagram, dar o parte din ei o să folosească și au început să folosească chestia asta ca să provoace damage. Sunt foarte multe situații în afară în care un băiețaș din ăsta o clona vocea CEO-ului a unei companii, o sunat pe persoana responsabilă de finance și s-au făcut niște tranzacții destul de interesante acolo și s-au pierdut foarte mulți bani. Dar nu intră doar în lumea de business. Bine, acolo e cel mai palpitant, că faci rost de bani. Poate să intri și în cadrul familial, poate să intri și în chestii de la birou cu siguranță, dar cam în orice zonă te putea gândi. Scopul nu e mereu doar să îți pună mâna pe bani, poate să fie și să ia date personale, ca după aia să le folosesc pentru alte chestii. Cum se întâmplă chestia asta? Cum am zis, el vrea să cloneze voce, vrea să cloneze video. De unde ai informațiile astea? Pentru că modelele astea de AI au nevoie de niște sample-uri, de niște chestii pe care să antreneze sau pe care să le folosească. Și atunci are nevoie de cel puțin o înregistrare de ta cu vocea ta sau de un video cu tine. De cele mai multe ori găsești chestii de genul ăsta pe net. Pe net unde? Facebook și Instagram cel mai frecvent. Bineînțeles, acum avem și TikTok-ul. Deci resurse sunt. De asta este foarte important ce postăm pe net. Dar, din ce am mai văzut, pur și simplu de la o singură poză sau mai multe poze cu tine poți să generezi ceva care se mișcă acum. Dar oricum e destul de sintetic, adică îți dai seama. Dar, pentru că tehnologia evoluează, chestiile astea o să fie posibile și sunt posibile și acum. Dacă, spre exemplu, ești persoană publică și ai foarte multe videouri cu tine online, cum fac și eu acum, cineva poate să ducă să-mi ia videourile astea pe care le-am făcut până acum pe YouTube, să antrenează pe ele și face un video cu mine în care o să vorbesc tot felul de porcării și o să fac tot felul de chestii. Asta e una, ca să, nu știu, afecteze imaginea publică, dar poate să-mi ia video-ul ăla, să-l trimite la părinții acasă și spune, băi, am nevoie de ajutor, am intrat într-o belea, am nevoie de bani, ajutați-mă, vă rog frumos. Și de asta vorbesc și eu cu ai mei, să aibă grijă când primesc mesaj de genul ăsta și să mă suni în secunda 2. Bun. Deci, informațiile se iau din mediul online. Dacă ai postat chestii cu tine, dacă ai fost la interviuri, dacă vocea ta este prezentă online, poate fi luată și făcute chestii sintetice cu materialele respective. Și acum, ce scenarii avem? Are vocea unui membru de familie,
a unui prieten sau a unei persoane cunoscute și în cazul de față să zicem că un atacator impersonează sau copiază vocea copilului, să zicem, a unei persoane și practic sună pentru că o să ceară ceva urgent. Cam ăsta e scenariul. În cealaltă fază generezi un video în care fața este copiată și sunat persoanele apropiate, cunoscuți, prieteni sau chestii de genul ăsta. Undeva, evident, nu ai să trimiți video la o persoană care nu te cunoaște pentru că nu-ți bagi în seamă. Acolo unde doare mai tare, și cel puțin în mediul familial. Așa. Și de aici, persoanele sunt foarte vulnerabile, astea care sunt sunate. De ce? Pentru că nu au, o să aibă, dar momentan nu au educația aia de mă sună, oare el este, știi? Și atunci trebuie să ne punem întrebarea asta. Cu cât învățăm persoanele din jurul nostru să fie mai sceptice, cu atât ne este nou mai bine. Dacă nu învățăm să facem asta proactiv, să luăm la cunoștință că lucrurile astea se întâmplă, atunci cealaltă variantă este să ne ardem, efectiv, să fim păcăliți la un moment dat, că după aia sigur ne învățăm și o să știu că cineva la un moment dat m-a prostit, nu mai pot să am încredere în apeluri telefonice sau video și atunci trebuie să verific eu. Bun, deci dacă atacatorul mă sună cu voce sau cu video și impersonează o persoană, cineva cunoscut, totul duce la o chestie urgentă. Trebuie să se întâmple ceva urgent. Aici e la limita imaginației. Pot să fie 20 de miliarde de scenarii. Eu am ales 3 dintre ele. Am nevoie de bani, s-a întâmplat ceva, te rog frumos, trimitem rapid, cum a fost chestia cu Adelin. Am nevoie de ajutorul tău, trimitem 1800 de parcă era. Am nevoie de niște date confidențiale, poți spune tot felul de întrebări, am intrat într-o belea, nu știu ce, am nevoie de datele astea sau trimitem documentele alea pe orice platformă din asta de mesagerie sau, un cablu din asta, am făcut accident, am nevoie rapid de ajutor, trimite-mi asta și asta sau hai aici sau chestii de genul ăsta. Dacă nu există training pe partea asta, evident, te duci să ajuți pentru că e o persoană dragă și să ajunge la trimisul banilor către o persoană dubioasă pe care nu o cunoști și nu o să mai pui mâna pe banii oricum ar fi. În cazul în care mergem pe cealaltă fază, în care cultivăm un pic scepticismul, băiatul o să încerce mereu. O să-și încerce norocul și o să fie foarte mulți de acum încolo care o să încerce chestia asta. Materialele de training o să fie mereu online, încerci să dai de persoanele cunoscute să le păcălești și să facă anumite acțiuni, dar dacă ești un pic sceptic și zici, de-aia zi tu safe word-ul nostru. Și o să fie, dar ce safe word? Hai că am nevoie urgent acum, lasă tu vrăjelile astea. Și ești la modul, ok, hai că te sun eu. Și aici se pot opri lucrurile. De asta e ideea de safe word. Să-ți setezi un cuvânt, o frază, un context, o situație specială pe care tu ai cu persoana respectivă sau o faci în cadrul familiei. În așa fel încât voi, când sunteți la telefon și este o chestie urgentă, să apelați la chestia asta, zi-mi safe word-ul, zi-mi că tu ești. Sună puțin dubios să faci asta, mai ales într-un context în care poate e ceva urgent, dar merită. Pentru că așa te asigur că pur și simplu persoana respectivă este cine trebuie să fie și are nevoie de ajutorul tău. Dacă nu, înseamnă că cineva încearcă să te păcălească. Și poți să aplici asta cu foarte multă lume. Nu trebuie să fie neapărat safe word, poate să fie orice chestie pe care o știți doar voi între voi. În așa fel încât să nu o spuneți nimănui altcuiva, poți să o vezi ca two-factor-ul ăla de la username parolă, two-factor pe care doar tu îl știi cu, nu știu, mail-ul sau aplicația de two-factor pe care o ai. Și în modul ăsta validezi că persoana de la telefon sau persoana care te sună cu FaceTime, cu video și așa, este cine trebuie să fie. Și pentru cine este? Pentru familii, clar. Aici arde cel mai mult și arde foarte mult și la business. Adică între colegi sau între echipe ar trebui să fie chestia asta. Nu mai zic la partea de financiar și partea de, nu știu, management team sau cei care iau deciziile în companie sau care sunt persoanele cele mai importante și care au și un material online, pentru că de obicei persoanele care reprezintă companii sunt persoanele care apar în interviuri, în discuții, podcasturi și așa mai departe. Atunci material de training este, deci oricum o să existe șansa ca dacă cuiva îi să pune pata pe tine, să-ți facă materiale cu ea și după aia să le trimită în stânga și în dreapta. Și atunci e foarte bine la familie și la băieții de la muncă, la colegi, să aveți un context al vostru, o chestie specială pe care voi o știți în momentul în care ești sunat sau se cere ceva, să verifici că e persoana respectivă. După aia mergem la prieteni foarte apropiați și la persoanele în vârstă. Adică sunt 100% convins că sunt șanse mult mai mari ca, nu știu, bunicii să primească un video, spre exemplu cu mine, și să vadă că sunt în pericol și să intri în panică și să facă, nu știu, chestii care li se cer la telefon sau așa, decât băieții de la muncă sau colegii de la muncă. Deși riscul există în orice caz.
Și atunci este foarte bine să cultivăm cel puțin chestia asta de safe word. Zi-mi chestia aia pe care o știm doar noi doi. Sau zi-mi ce s-a întâmplat cu noi în contextul ăla în care am fost noi plecați nu știu unde. Habar n-am. Dar să fie chestii pe care doar voi le știți. Deci cum să-l faci? Unic. Da, e foarte bună chestia asta, nu folosi cuvinte comune sau zile de naștere, care oricum se găsesc pe net, chiar dacă le-ați șters. Inevitabil, este un soft undeva acolo, un soft de la mouse care te-a pus pe tine să spui e-mail-ul și parola ca să ai custom stuff și te întreabă dacă ți-ai. Deci, astea cu animale de companii, zile de naștere și common words trebuie evitate. După aia, keep it private, adică doar între persoana care spune, între cele două persoane sau în cadrul familiei respective, dar cu ideea de a menține sigură fraza sau cuvântul respectiv, că dacă cumva, nu știu, copilul zice la școală că da, dar eu am acasă un safe word și e ăsta, trebuie să vă faceți și voi, știi? Și dacă spune ăla diferite cuvinte, adică n-ar trebui să fie același lucru între echipe sau între mai multe grupuri sau mai multe persoane. Și trebuie practicat, pentru că dacă nu, îl uiți. Nu poți face asta cu toate persoanele, pentru că o să ai tot felul de cuvinte dubioase la care nu o să poți să ții pasul, o să uiți din ele sau o să le confunzi, dar în punctele care ard, ar trebui să existe. Adică cel puțin familia, cel puțin zone care ard la muncă și câțiva prieteni. Extra verification steps, în momentul în care ești în cazuri de genul ăsta, te sună, are nevoie de ajutor, persoană cunoscută, suni înapoi, mai ales dacă vezi că o dă cotită, îi spui, da, zi-mi chestia aia pe care o știm noi. Safe word-ul sau orice ar fi fost. Și vezi că nu prea răspunde sau încearcă să insiste pe faptul că e urgent, sună înapoi persoana respectivă, dar sună pe gen numărul pe care l-ai tu. Nu dacă ești sunat de pe un alt număr și nu-l cunoști, nu sună tot acolo. Sună la persoana pe care o cunoști tu sau e legătura cu persoane care au legătură cu persoana respectivă, dacă are sens. Și sunt, băi, e în regulă, știi ceva de el, ia sună. Da, întreabă întrebări personale și stai calm și verifică, pentru că pot să fie cazuri în care poți să te arzi foarte tare și îți mai mănâncă și nervii, pentru că evident că ținem la persoanele dragi nouă și s-ar putea să intri și în panică și să mai cazi și o pradă băieților ăstora care vor niște bani așa pe niște scheme din astea idiote, așa că nu merită. Cam asta am avut de zis, este foarte simplu, mi se pare foarte util și noi trebuie să fim cât de cât pregătiți. Nu perfect, dar cât să merită efort. Așa că ne auzim data viitoare și până atunci aveți grijă la ce schemuri mai sunt pe online. Bye bye!